Slujbă mare la Catedrala Adormirea Maicii Domnului, joi 30 ianuarie, în cinstea celor trei sfinți ierarhi, Vasile cel Mare, Grigore Teologul și Ioan Gură de Aur, mai mulți preoți ai Episcopiei Giurgiu în prezența elevilor de la Seminarul Teologic Teoctist Patriarhul, dar și a giurgiuvenilor veniți să se roage, au vorbit despre importanța acestei zile. La slujba de joi a participat și Episcopul Giurgiului, Părintele Ambrozie. La mulți ani, sănătate și numai bine! Aveți cunoștințe în familie sau rude? Da, am o mătușă pe care o cheamă Vasilica. La mulți ani, să fie sănătos și putere să treacă peste tot. La mulți ani. Multă sănătate, un an nou, fericit, bucurii, multe. Multă sănătate, în primul rând, că e mai de preț ca toate. Tradiția spune că în această zi sunt interzise activitățile casnice pentru bunul mers al vieții în gospodărie. Toate instituțiile de învățământ teologic din țară își sărbătoresc patronii spirituali, pentru că sfinții Vasile cel Mare, Grigore Teologul și Ioan Gură de Aur sunt considerați întemeietorii teologiei și a învățământului în general. Și giurgiuvenii veniți la biserică au dorit să le transmită la mulți ani tuturor celor care sărbătoresc ziua onomastică pe 30 ianuarie. Ce gânduri la biserică? Cu gânduri de bine și cu mulțumire lui Dumnezeu pentru tot ce a făcut pentru noi și să ne ajute, Doamne, să ne dea sănătate în primul rând și putere să trecem peste tot ce ne provoacă viața. Gânduri bune de sănătate, pace, liniște și spor în tot ceea ce face și se face bine. Pentru sănătate, pentru spor în casă, pentru liniște la toată lumea. De întărire spirituală și o viață, o lumină lină spre o altă săptămână de ispite și tot pentru sănătate.